rugăciune către Sfântul Duh. Vino viața mea cea veselă și veșnică și dreaptă, cea toțitoare, într-o tot sfinte și de viață făcătorule și ziditorule Duh, cel ce ești într-o aceeași cinste, cu stăpânirea Tatălui și a Fiului, care au această egalitate și dumnezeire și unitate de socotință între fețe. Vino, Doamne al meu, Tu, pe care te-a dorit și te dorește, ticălosul meu suflet. Vino cel ce te-ai făcut sus dorința întru mine și m-ai făcut a te dori pe tine. Cel cu totul neapropiat, vino bucuria mea cea neîncetată și desfătarea și slava mea, viața mea, mângâierea sufletului meu. Fă-te cu mine un duc prea bunule stăpâne, fără de amestecare, fără de mutare, fără de schimbare, Dumnezeule cel peste toate, fă-te mie sus, toate întru toate, hrană negrăită și cu totul nemistuită, care de-a pururea se revarsă în buzele sufletului meu și curge în izvorul inimii mele, îmbrăcă mintea care strălucește și cu totul arde pe draci curăția care mă spală pe mine prin nestricăcioase și sfinte lacrimi pe care venirea ta dăruiește celor la care vine. fă mie, Doamne, lumină neîncetată și soare neapus, în tot locul strălucindu-mă pe mine, cela ce nu te întorci de la nimenea din toți, ca să nu ne acoperim de întunerii cu păcatelor noastre, nevoind a veni către noi. Depărtează de la mine, Doamne, toată înălțarea cea pierzătoare și îmi dă mie, Doamne, întreaga înțelepțire a ochilor. Pune limbii mele frâu, arată auzirile mele bine supuse sfintelor tale porunchi. Dăm răbdare într-un cazuri, înțelepțește și întărește inima mea într-o împreună pătimire, într-o milostivire, într-o dragostre, într-o smerită cugetare în sinea mea și către toți, într-o întoarcere dinspre lenevia și trândăvia dracilor, în care, ca niște dulceți, m-am desfătat. Dă-mi deslușire în gânduri ca să aflu pe care dintre ele se cade mai mult ale alege. Dă-mi a cunoaște uneltirile diavolului și pe acestea împreună cu el ale lepăda și cu totul am tăiat voia mea și a atârna cele ale mele de purtarea ta de grijă și de la aceasta a nădășdui folosul. Căci, la tine este viața mea mântuirea mea, și pe tine te binecuvântez și te slăvesc, și ție mă închin împreună și celui fără de început al tău, părinte și purcezător, și celui de o veșnicie cu tine și de o ființă cu tine, al lui fiu, întotdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin, amin, amin.